În casa mireasa, pe la fiecare colț apare îndemnul de iubire, dar își mai fac loc și întrebările despre trecut. Iubește-mă, asta vrea iubire din extrem. Nu mai, sunt mai rece, că se învață cu iubirea. Dar tu ce faci, mă dezbraci, stai puțin. Mă, să văd, ce fruct e asta, ce jachet. Pantaloni scurți cu... Și cum a fost la tine când erai la liceu? Cum a fost la mine când eram la liceu? Frumos, na, cum să fie. Pe bune, cum să fie, adică... Interesant, dar... Nu am fost eu prea răsfățat așa prin liceu. Era și bine și rău. Păi cum a fost perioada ta la liceu? Nu erai tu răsfățat? Adică în ce sens fii răsfățat la liceu? Nu, mai, adică eram, nu știu, cum... Cum te simți tu la liceu? Te-ai distrat la liceu? Nu atât de mult, să știi. De asta era ideea, că nu prea am... Nu am ieșit prea des în perioada liceului în oraș. Între 12 a 11, cam așa am început să ies eu mai des. Și la facultate cum a fost? La facultate mișto, mi-a plăcut la facultate mai mult. Deci acolo nu ți-ai făcut de cap? Ei, la facultate, dar nu pot să zic că mi-am făcut de cap eu în perioada asta foarte mult. Pentru că nu aveam așa mult timp să fac de cap, nu aveam energie, munceam mult. Dar, na, mă și distram, nu pot să zic, m-am distrat. Adică am ieșit destul de des prin cluburi la un moment dat. Petreceri. Adică, uite, n-am fost, nu prea am făcut eu pagube în casă, așa, familiei. Am fost o fetiță așa, cu minte, per total. E bun. Datum? Da, aveam și momente când erau chemați în școală părinții. Dar ce făceai? Nu, eu în liceu chiar n-am făcut boacăne din astea, eram... Mă gândeam la ei mei, nu voiam să-i fac probleme. Dar ce făceai? Hai. Mai acceptam, mai nu eram atât. Aveam absență multe, mai certuri, mai nu eram așa. Te certai? Ca toți băieții. Nu neapărat bătăi, ca ții din clasă. Braznic, așa. Păi și în rest lasă liceul, că liceul una era adolescent, după, pe la facultate, ce petreceri, ce combinații. Am făcut. Da, am avut ghinion, mă rog, că nici la 12 nu s-a făcut banchetul, nici la asta nu s-a făcut, chiar era pandemia. Ai prins pandemia. Da. Nu prea s-o așa de... Mi-s mai de lăsător, știi? Nu prea s-o așa la motivat. La așa, în general, da, da. N-a fost niciodată genul ăla să stau, să învăț, să mai poate, viața, poate pentru că tu n-ai avut o motivație anume, știi, asta cred că ți-a lipsit. Ce motivație? Păi am avut, nu știu, eu mi-am dorit întotdeauna să evoluez mai mult. Eu m-am dorit doar la asta, cu sportul, în rest nu. Bine, eu ți-am zis că dacă asta este pasiunea ta, ar trebui să faci ceva, să te focusezi pe asta mai mult. Și dacă poate poți pasiunea mea e să fiu fericit, să mă simt bine, să mă distrez. Ia, da, mă, și ce, asta e viața. Da, normal. Mă dau seama că e scurtă viața. La vârstă, cam dai seama că e cam scurtă viața. Bătrânule. Orice aș face, important să fiu fericit, nu mă interesează ce credeam. Nu trebuie să te interesezi de tot ce faci, oricum faci pentru tine și pentru tine trebuie să faci, adică nu trebuie să faci să evoluezi pentru a le demonstra altora. Trebuie să faci ce te împlinește pe tine. Și mi-am dat seama că pot să fiu respectat și, de exemplu, cum a fost ca ospătar și chiar dacă eram asistent, adică același grad de respect să oferă. De exemplu, s-o opreau mașinile pe stradă care mă vedeau, s-o opreau, mă salutau, mă întrebau unde merg. Dar n-are legătură, măi! Păi are, că multe persoane fac facultatea doar pentru gura lumii, pentru a avea ei ceva. Eu n-am făcut-o pentru gura lumii, am făcut-o pentru că mi-am dorit eu să fac ceva mai mult. Nu. Mi-am dorit mai să vin aici, trebuia să aplic, să depun dosarul pentru nutriție, știi? Uh-huh. Dar n-am mai încercat. Am sclarisit, dar vin aici. Dar nu știu, am impresia că nu mai este cu... Anul ăsta așa am auzit, a fost dosar. Fără examen, da, anul doar ăsta, cu alte dosar. Păi cred că și la anul o să fii la fel. Și dacă nu, oricum ai doar cartea aia. Dar nu știu dacă mai fac eu. Nu cred că m-aș mai pierde 6 ani de viață. Că acolo trebuie să ai prezență. Păi da, 3 ani plus masterul plus doctoratul, ca să fii șmecher dacă tot faci. Dar nu se mai merită acum. Bine, da, tu dacă vrei tu, dacă nu, nu trebuie să faci doar... Poți să te documentezi altfel dacă îți place ideea asta de sport.
cum Dumnezeu m-a ghidat până aici, o să mă ghideze și eu acum încolo. Ce vorbă. Nu, serios, știi că unele planuri pe care ți le faci, cam nu ți ies. Și după aia ajungi la concluzia că nu ți-a ieșit un scop. Dar la orizont apărea și Alexia cu unele probleme pe sistemul unde dai și unde crapă. Dar fusta asta mai e capsată pe undeva, cu simt. Păi mi-a capsat-o bine. Știu. Atunci, Silvia. Mi-a capsat-o bine. Așa, da. Măcar Silvia să capseze mie hainele, așa. Dacă altceva nu. Lasă, că poți să te capsezi și eu bine, dar acum nu-i momentul. Lasă, când o să mă capsezi tu bine, când o să ajungem acasă. Nu neapărat ajungem acasă, tu poate... Ei, da, ce crezi că vine de tine? Că cabina telefonică. Păi de cere de nevastă, Ionela. Da, mă cere de nevastă când ori zbura porcii. Porcilor să nu zburați. Nu de-aia dracu. Să te-a zburați. Da, bine. Atunci o să vezi și tu. Capricile iubirii. V-ați proiectat un pic în viitor și am văzut asta zilele trecute, dar acum încercați să aflați cât mai multe lucruri și despre trecutul fiecăruia în parte. Așa, de curiozitate mai mult, bună seara în primul rând, dar de curiozitate mai mult. Nu e ca și cum ar mai conta trecutul, doar prezentul și viitorul contează. Și dacă afli despre el, că cine știe ce golăni făcea pe vremea liceului, nu? Că și el era interesat de cum erai tu în liceu. Dacă făcea golănii, important este să nu le mai facă. Nu este ca și cum avem un control asupra trecutului, nu? Momentul de față. E adevărat. Dar pe tine de ce te interesau? Cum i-a fost ea în liceu? Nu cum... întrebam așa, că nu, stăteam acolo. Așteptam, probabil să intrăm aici la Capricii și nu știam. De conversație? Dar cine? Tu ai trecut sau cine a trecut pe lângă voi și v-a zis... Alexia. Alexia da. A trecut, da. Eu, cu porumbei. Cu porumbei? Ia zi, mie îmi place foarte mult de ei. De ce? Pur și simplu, emană o energie pozitivă în toată casa. Se simte că, părerea mea, strict, că sunt făcuți unul pentru celălalt, nu știu, par suflete pereche și ca și aspect. Seamănă? Se potrivesc, da. Nu neapărat că seamănă, dar cumva se contopesc. Da, dar el a fost pierdut la un moment dat într-o altă relație. Nu are relevanța asta, părerea mea. Doamne, ce geloasă ești, Ionela. Da, da, e. Serios, deci când am zis asta, s-a uitat atât de urât la mine, da. De m-ar fi mâncat. Vai, da, și pe asta ce zice. Nu pot să... Tot legat din fosta relație. Hai, că n-a fost un episod, ți-am făcut doar o remarcă. Păi acum o faci, Ionela, când a plecat testul, în loc să te liniștești? Păi... I-am spus că nu prea îmi place locul unde stai, e la periferia Iașului și fac foarte mult până la sală. Am completat, că n-avea o problemă cu fosta să se mute în București, dar cu mine, având în vedere că suntem și din același oraș, are o problemă că eu stau la periferia orașului. Unde e sala ta? De obicei, toate să le cam prin centru. Și acolo. Eu sunt din Iași. Zi-mi de unde e sala ta. Păi la sindicat, în Codul Roșu, sunt mai multe. Și tu asta, unde stai? Pe Copou. În capătul Copoului. Copou? Aia stă... Zero, băi, da, băi, ea stă acolo la fițe și tu faci fițe la că ea stă la zona... E pipera. Până și eu știu că în Iași, la Copou, dacă stai la Copou, e șmecherie. Acolo e barosăneală. Da, dar sincer, și pe mine m-ar fi deranjat să aud așa ceva. Acum chiar încep să te înțeleg, Ionela. Nu, dar serios, cum să te deranjeze să te muți într-o zonă unde stă iubita ta, că faci sală în celălalt capăt al orașului? Mai greu așa de ajuns. Chiar dacă mă uit, pot să mă uși ca în alt oraș, dar aleg un loc unde e mai la centru. Mai nu ai stat în București ca să vezi ce înseamnă să ajungi. Da. Într-un loc. Doamne, ferească Dumnezeu. Da. Jumate, până ajungi la piață. Da, tu ești și antrenor, nu? Da, da. Și muncești? Și un client poți să iau la 9, apoi unii la 4 și trebuie să fac... Dar fii atent că se poartă și am văzut și afară pe la vedetele astea mari, gen Jennifer Lopez și alte sportive din astea, să facă acasă, dragă, și tu ești pe calculator și poți să-l antrenezi sau poți să o antrenezi și fără să o atingi ca să-i arăți de unde să strângă mușchiul ăla, de pe online. Dar nu e aceeași treabă.
Nu, nu, nu. Deci Jennifer Lopez, Jennifer Lopez arată foarte nașpa. Nu, nu. Antrenorul ei o antrenează de la distanță online și nu, e... nu. Păi poate J-Lo nu are timp, dar el sigur o să-și facă timp și o să se focuseze pe... pe Jennifer Lopez. Ok, Nico, ia să auzim despre ei ce ne spui. Despre Ionela. Ionela, ești într-o lună de câștiguri. Da, pot să fie de diferite forme. S-ar putea să ai impresia că meriți mai mult luna aceasta și este bine să nu te limitezi, să depășești obstacole. Mai îndrăzneață trebuie să fii în iubire și planuri cu partenerul. Am înțeles că deja e început să le faci. Iar pentru tine, deci tu ai așa de în balanță, da? Să ții minte, Ionela, iar pentru tine, Robert, tot așa o lună de câștiguri, tu ai ascendentul în Gemeni, posibil să decurgă lucrurile lent în direcția tot așa în care relaționezi tu, da? Din punct de vedere al acestor relații. Așa că, încetul cu încetul, da, se fabrică oțetul. Da.